Salutare tuturor mea, eu sunt Artister și bine v-am găsit la o serie, de fapt la o nouă serie. Jocul se numește Unturned, e gratis pe Steam, din ce am înțeles eu e survival. Avem multe iteme de la vărul meu. Și vreau să beau cum naiba beau. Avem un shotgun, arătăm prea badass și avem muniție foarte multă, dar nu avem un pistol. Și mergem în direcția aia. Și sper să vă placă. Am găsit și un vapor pe acolo, o bază la care mi-am luat toată amuniția, toate cheile, mașetiu, katana și alte 2 shotgun-uri. Dar restul mi le-a dat vărul meu. Joacă și CSGO, dar am zis că nu vreau să prea participe la YouTube. Ce naiba e asta? Am venit aici pentru ce? Am bat în ce asta. Yuri Magazine. Oh my god. Avem scope. Uite când găsești ceva bun. Uite ce găsești. Vreau să-mi pun scope. Rar zoom. Habar n-am cum să pun scopul. Se pune la automat sau se pune doar la o singură armă. Habar n-am. Să ne întoarcem la bărcuța pe care am lăsat-o pe acolo, pe undeva. Și vreau să-mi lăsați în comentarii ce mai pot să construiesc pe seria noastră de Minecraft Survival. Cred că o să țin mai mult shotgun decât asta. Bine că mai avem shotgun-uri. Am plantat și un seed pe aici. What? De unde naiba au apărut zombie? I-am omorât pe toți de aici. Și uite unul sus. Ăștia n-au murit. Deci dacă îmi spui tu mie că ăștia n-au murit, nu-s nebun. Cum căcat n-au murit? Unde n-ai văzut plătăși? Ce rim? M-am căzuit. Unde e, mă? Fuck.
ce e acolo? Croază, zumbalei. Să plecăm de aici. Și în plus, vedeți bara aia verde de acolo? Aia dacă te ating fără că te omoară, nu știu cum să vă explic, se ajunge la 0, începe să scadă viața și decât cu bandaj poți să pui sau nu știu. Ok, avem asta aici care apare, nici nu mai merge. Putem să explodăm. Aș vrea să mergem pe ăla. What? Nu e atât de puține glanțe. Mai avem destul. Da, în ce caz să folosesc katana. Mai avem o groază de mers. Ia să bem noi ceva. Aș vrea să beau lapte și să mănânc. Ce să mâncăm? Morcov. Cu cât mănânci mai mult, cu atât îți crește viața și bei. Mai avem un chainsaw, dar nu știu, îmi place să joc cu chainsaw. Îmi place mai mult katana, unde am găsit-o acolo, la închisoarea aia canadiană. Să ne poziționăm noi aici, pe undeva. Aici. Și ne uităm pe ăla. E un simplu oraș, dar mică, dacă trag cu arma pe vaporul ăla, s-ar putea să vină tot zombii de aici. Oh my god. Sper să găsim locuri bune. Și ăștia știu că mor greu. Oh my god. Sledgehammer. Ia să încercăm și cu ciocanul. Ia să-i dăm una cu ciocanul. Mai repede mor cu capitana. Îi dăm drop. Un regenerator. Da, și poți să-ți faci propria bază. Poți să faci propria bază, tot. Am tot ce vrei tu poți să faci. Numai să ai materiale.
Oh my. Nu trebuie portam un generator. Nu trebuie și cuie. Nu. Nu trebuie metal. Așa le-am luat. Nu vin acolo. Vai de mine. Nimic. Nu știu cum asta poți să-mi deschizi. Poate găsești ceva în ele. Metal. Metal. Nimic. Oh. Un ferestrău sau un topor. Aici am deschis. Aici n-am deschis. Nimic. Cuie. Aoleu, băgam și picioarele mele. Băgam și... Nu mai am nimic de mâncare. Nu mai am. Exact. Trebuie să trăim cu shotgun. Ne consumăm toate glanțele. Cuie. Nimic. Cine-i asta? Da, eu prins mașina. Eu prins cuie. Ce, nu? Unde n-ai mai mă? Nu am uite încă unul. Vreau să nu vin și din sat. Uite mâncare. Încă nu e nimic pe aici. Frate, mai nimic pe aici. Eu ziceam că găsim și noi ceva interesant măcar. Dacă am nimic. Ne, nimic. Și în sat, cred că o să trag cu shotgun-ul. Decât cu energie poți să sari. Bricks. Ce naiba azi vrea bricks? Și acum nu știm bricks. Și dacă e generatorul, generatorul, poți să îți pui undeva și să-ți fac lumină, de cum baza ta sau ceva de gen. Fac. Că fost deci nu mă. Oh my god.
Măcel. Trebuie spațiu. Aruncăm. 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 Și aruncăm. Stai, am zis că aruncăm. Și în drop. Chiar vreau să iau medicamentele alea. Și astea. Nu mai dai. De ce ești rău și nu mai îmi dai bănuți? Adrenalină e bine. Stați așa puțin să mă uit la ceva. Ok. Ok, bine. O să-mi tăm cu katana și intră la cafe. Nu trebuie pistola, asta îmi trebuie. Tomato, da. Și cum atât. Aici cred că e salvul jocul. Trebuie să mai atâma clothes acolo să vedem ce. Și îmi place sistemul ăsta de a conduce mașini. Vrei de astea, uite-mă la el. Oh my god. Oh my god. Ce naiba e naiba? Du-te jos. Fugi. Shotgun. Fuck. Trebuie să mă ia mai veniți-mă odată. Ia să mâncăm și noi ceva, că tare mie. Trebuie să ne încărcăm viața. Acum o să bem ceva. Stai jos de băut. Poate fi la craftat. Fuck. Ok, crești. Ce asta? Yellow poncho. Ce mă? Ce naiba e asta? Oh my god. Arăt bine, ar zice eu. Dar unde-mi bandana? Nu vreau bandana înapoi. Nu vreau bandana înapoi. Unde ne pun bandana? Hei, avem bănuți. Ce ne bea? Torciu. Nici n-arăt bine. Da, echip care mai vine cu asta. Nu vreau bandana înapoi. Asta e un grup.
Unde naiba mi-e bandana? Așa, încolo, ăsta-i domn. Așa, și nu mai găsesc bandana. A, uite aici. Îmi dăm echip la asta. Și uite aici bandana. Arătăm prea benes. Bărâză. Nu, trebuie porcărie, de pulărie. Găsești foarte multă mâncare. Fac, chiar sunt o groază. Cine e asta? Ce caută ăștia aici? Nu te-o vrea. Du-te, căcatul. Mie de ceva? Nu. Ce prost. Oh my god. Chiar că nu e de glumă. Trebuie să scoatem shotgun-ul. Fugi. Mergem la bancă. Nimic. Frate, credeam și eu că găsim bănuți. Ce naiba? Missing passwords. Oh my god. Ia că avem un generator. Stop. No. Start if. Luăm cu noi. Și sper să-l alimentăm. Sper să găsesc pe undeva. Nimic. Apropo, mai trebuie și o lanternă. Cred că e la etaj. Și habar n-am pe unde se urcă. Să rămânem în... Ne-am dat jos, că nu mai vreau acolo.
Vreau să mă duc la asta cu mâncare. Că eu te găsim aici. Îmi trebuie și mie. Îmi trebuie și mie ceva. Bun, o să rămân aici. Cam tot a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!